Bine și bine v-am regăsit la un nou episod. În caz că nu vedeți acolo ceva, este o barză. Stați, țin puțin mai mare, că nu e la maxim. În caz că nu vedeți acolo, este o barză. Voi pune pe pauză, ca să ne apropiem mai tare, ca să o vedeți mai bine. Deci uitați acolo, nu știu dacă se vede bine, pentru că de-abia îi văd eu. Deci uitați-o, dacă nu vedeți ceva, înseamnă că nu sunt eu de vină. Uitați, filmează împreună cu Luis. Ne apropiem și începe să zboare. Uitați, ați văzut? Deci barza este un fenomen extrem de rar, pentru că se spune că aduce copii. Cine mai crede în mitul ăsta, nu? Și a plecat. Vă mulțumesc pentru că v-ați uitat și vă rog frumos, nu scrieți în comentarii. Nu scrieți mie în comentarii. Nu vine înapoi, nu să nu vă prind că scrieți în comentarii că nu vă convine, că nu-i bine camera. Nu-i vina mea, că luminozitatea e prea mare. Așa că dați like, subscribe la canalul meu și ne vedem mai târziu. Pa!